discernem în rodul sânului matern opera admirabilă a Creatorului. Dispune inimile noastre să primească cu generozitate fiecare copil care se naște. Binecuvântează familiile, sfințește unirea dintre soți, fă iubirea lor fecundă. Însoțește cu lumina Spiritului Sfânt deciziile adunărilor legislative, pentru ca popoarele și națiunile să recunoască și să respecte caracterul sacru al vieții, al fiecărei vieți umane. Îndrumă munca cercetătorilor și a medicilor, pentru ca progresul să contribuie la binele integral al persoanei și nicio ființă să nu fie suprimată sau victima nedreptății. Dă o iubire creativă patronilor și finanțiștilor ca să știe să prevadă și să promoveze mijloace suficiente pentru ca tinerele familii să se poată deschide cu seninătate nașterii de noi prunci. Consolează soții care suferă din cauza imposibilității de a avea copii și în marea ta bunătate împlinește această dorință a lor. Învață-ne să avem grijă de copiii orfani sau abandonați, în așa fel încât ei să poată experimenta căldura iubirii tale, consolarea dumnezeieștii tale inimii, împreună cu Maria, mama ta, cea prea credincioasă, în sânul căreia tu ți-ai asumat natura noastră umană. Noi așteptăm de la tine, unicul și adevăratul nostru bine și mântuitor, forța de a iubi și de a servi viața, sperând să trăim mereu în tine, în comuniunea preasfintei trăimii. Amin. Invit pe Domnul Cava Cornel pentru a regi. Tatăl nostru care ești în cerul, noi îți mulțumim pentru că ne dai viață. Vrem să mulțumim că în ciuda neputinței noastre și greșelilor noastre, în ciuda alegerilor noastre, care nu sunt întotdeauna după voia ta, tu continui să binecuvintezi orașul nostru, continui să binecuvintezi comunitatea din Oradea și continui să binecuvintezi